Maria și astăzi voi face pentru prima dată în viața mea un slime. Niște prieteni din Singapore de la New Chic mi-au trimis kitul ăsta de slime pentru că n-am făcut niciodată în viața mea asta și am zis că hai că încerc. Am primit ceva pudră, habar n-am, am o grămadă de cutiuțe din astea, 6 tuburi de lipici, ceva cutie cu încă o cutie și pungi sau mănuși, nu știu că nu le-am deschis încă. Astea știu că sunt ceva coloranți, sunt coloranți de mâncare sau habar n-am. Asta este sclipici, sunt sigură că e sclipici, chiar dacă prima dată am crezut că e altceva. Și am lingurițe drăguțe, chestiile astea pe care mi le-aș băga în... Ok, I have no fucking idea what to do with them. O să mă uit pe instrucțiuni și o să mă pun jos ciuciuca. Hei, Betty! Ce-ai în gură? Ce-ai în gură? Ce-ai furat? Ce-ai furat? Betty! Betty! What am I supposed to do with this? Nici la chimie n-am făcut așa ceva. Prima dată credeam că astea sunt machiaje. V-am arătat toate chestiuțele pe care le am aici și acum o să mă uit pe instrucțiuni să văd ce trebuie să fac, pentru că chiar n-am nicio idee. Deci, trebuie să iau din asta, să pun în chestia asta mare cu asta. Betty, nu cumva să mănânci pudră de asta, căci că e foarte dangerous și poisonous. Ok, asta ar trebui să o pun cu apă călduță. Deci mă duc să aduc apă călduță. În instrucțiuni scrie și câtă apă să pun, dar nu, eu sunt mai rebelă și nu respect chestia asta. Zice 30 de mililitri sau nu, trebuia în ăsta să pun. Da, în asta trebuia să pun apă, ok. Este un început foarte bun, dar hai că pun atâta și apa asta o să pun aici, că acum am două. Așa, deci deschidem pudra asta, doamne ce frică de să o deschid. N-a sărit, este bine, foarte bine de ea. Luăm de aici, wow, n-are niciun miros, băgăm aici. La chimie n-am făcut niciodată chestii de genul, deci de-aia sunt așa fascinată. Nu știu cât trebuie să pun, o să mai pun o lingură, v-am zis că sunt rebelă. Și acum este foarte fascinată. Ziceți-mi de nu se văd astea de parcă ar fi niște machiaje, deci jur. Cred că trebuie să amestec până se dizolvă ăla. M-am săturat deja să amestec, sincer. M-am săturat să amestec, în fine, cui pasă. Pasul numărul 2. Punem lipici și apă în altul. Nu? Da. În asta mai mare punem lipici, nu știu cât. Pot fac ce cu lipiciul ăsta? Vrei să dau ceva jos? Pun lipici. Mama, ți-am lipit masa. Nu-i nimic, Dia, nu-i nimic. Se întâmplă. Sper că nu lipește foarte bine. Ups. It's ok, don't worry. Nu știu cât lipici am pus. Hai că mai punem un pic. Un pic am pus ca vaca. Amestecăm, bănuiesc. Sau poate că trebuia să pun unul întreg. Ce ziceți? Pun unul întreg? Haideți că mai pun. Oricum jumătate e pe masă. Îmi pare rău, mama, pentru asta. Îți cumpăr masă nouă. Mamă, cât mai pun? Să mai pun? Hai că mai pun. Sunt o idiotă, adică, na. Acum îl pun pe tot, na, ce are? Da, Betty, da, mami. Amestecăm un pic, vedem ce mai scrie. Pune că punem food coloring the glue mixture. Ok, deci punem aici. Vai, mă lipesc! Da, de fapt nu vreau culoarea asta. Asta, că e mai interesantă. Mamă, mamă ce mișto, parcă-i sânge. Wow, wow, wow. Jur că-i sânge. Wow! Jur că arată ca sângele. Nu pot să arăt că o să mi se am dat și pe jos. Am avut și copor curat. Trebuie să șterg pentru că poisoning. Unde am rămas? La asta cu mâncarea și ok, pentru că cum bat. Așa, așa. Mamă ce mișto. Și ce să le combin pe astea două și să le las împreună 30 de secunde și că ar trebui să fie gata. Dar i-am aici și sclipici, deci de ce să nu folosim și sclipiciul? I mean, da, Betty, linge, mami, linge. Nu știu ce culoare să folosesc. Deci dacă se varsă și una de asta, aia, că na, jos de ea și așa fac eu. Galben, albastru, alb, roz, un alt roz, un roșu, negru, verde, albastru, deschis, gri, antante, dezevane, compane, antante. Ok, folosesc pe tine. Asta e un fel de vișiniu, nu știu ce culoare e. Nu știu nici cât trebuie să pun, dar o să pun. Am pus jumătate de cutie,
Bă, mie chiar îmi place chestia asta ce fac eu acum, adică n-am făcut niciodată chimie. Am făcut chimie, dar n-am făcut experimente. Așa, ne-am amestecat și acum ăsta trebuie să-l pun acolo. Și să las 30 de secunde. Mamă. Scuze-mă. What the fuck? Oh my god. Eu, ce scârbos, parcă ar fi... Ok. Cred că-mi iese. Trebuie să las 30 de secunde. What the fuck? Cred că am pus prea mult lipici. No, n-am pus prea mult lipici. A trecut 30 de secunde? Îmi plictisesc. Vai, dar cum te lipești. Partea de sus nu este făcută, aparent. Și îmi pare mama foarte rău pentru fața de masă. Avem aici... avem aici un slime foarte prost făcut. Și de aia trebuie să respecti instrucțiunile. Am pus prea mult lipici. Probabil prea mulți clipici, prea multă apă, prea multă pudră. Dar da, aparent ar trebui să meargă și are o structură așa ca slime-ul normal. Da, slime-ul este acolo și într-un fel a ieșit, într-un fel n-a ieșit. Cred că cu asta trebuie să amestec. Nu știu cum ce e asta, frate. În fine. Asta a fost pentru asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, un share și un subscribe. Chestiile astea sunt foarte, foarte bune. Numai că nu le-am folosit eu bine, adică înțelegeți voi, ați văzut că am pus mai mult decât trebuia și am făcut-o pe Rebela și n-am respectat regulile și de aia nu mi se mai dezlipesc chestiile astea. Dar da, dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Dia, ea e Betty, vă pup și vă iubi, pa! Nu pot să pun mâna pe cameră. Și nu uitați, copii, respectați regulile pentru că uitați ce se poate întâmpla. Că cam așa pe ei.